Hidrotonic este o loțiune tonică pentru pielea uscată și sensibilă. Este un produs profesional testat dermatologic. După curățarea tenului cu laptele sau spuma demachiantă, aplicați loțiunea tonică, aproximativ 3-4 picături, pe 2 dischete cosmetice și curățați fața, gâtul și decolteul. Loțiunea tonică revigorantă și hidratantă nu conține alcool, reglează valoarea pH-ului, iar ca ingrediente active conține pantenol, zaharide, uree și aminoacizi. Comparativ cu alte loțiuni tonice, este ideală și pentru comprese ochi, hidratează și calmează zona sensibilă a ochilor. Folosit în fiecare zi, atât dimineața cât și seara, durata de consum este de aproximativ o lună și jumătate, 2 luni. Este disponibil atât la 200 de ml, cât și în varianta de mini voiaj la 50 de ml.